Ce faci, mă, până la urmă? Păi zice, băi. Cum ce faci până la urmă? Da, ce nu spui? Nu te mai pot. Hai, nu zice. Ce dai, bă? Ce vrei? Cântă, bă. Dar pune-și câteva mai mișto. Spune-i da, mai mișto. Îți fac una de-aia de asta, eu melodie de asta. Nu, nici o melodie de asta. Dacă nu cânt are ceva și îmi dată așa direct. Să vezi cum uite ăștia. O să dai ca jalăi fiecare. Mai ales ăsta. Că pe tine te mărșunesc, că-ți cunosc. Aoleu. Vrei să mă vedeți la încă? Nu, că avem noi în cap. Nu știu pe asta, fratele meu. Bă, mă, cusă ca la execuție. O să fii cruce. Hai mă, Ioane, o iguană, dai. Stai liniște. Cu piciorul. Are bucătărie, ce mă. Auzi, mă. Puritania. Hai mă, că nu vă cânt. Bă, Ioane, Puritania scrie. Puritania. Dimmu Borgher. Puritania sau Puritania? Puritania, cu nu. Fiecare, na, cum gândește ce, na. Fiecare cu ce-i place. Mă lași o motoacă, bă, stai. Păi așa e. Ce nume ciudat. Hai, 2 minute și 10 secunde. Nu, ăsta filmează de 2 minute. Încă primești? Da. Stai cu capul așa, mă. Stai cu capul așa, mă. Hai copii, mai dai-mă în cap. Hai copii, dai-mă în cap. Hai. Dansează. Nu dansezi. Dansează. Dansează, băi, că Bă, nu dați cu scaunul. Muriți voi. ai dat cu scaunul. Ține țigare, stați. Dă-mi coa. Da, lasă acolo. Bă, lasă, stai la geacul, dă-l mâncare de gol. Mai prin aici, acolo. Du-te, du-te, mă, drept. A început să tremure mâini. Hai, mă, mai dați o dată să mergem pula la mea parte. Încă o dată, că te-ai rozbăgat. Dar dați și pe aici. Dați-i la cap, fără milă. Vrei să-l îngerucheați? Mai repede că nu mai pot să-mi melodia asta. Mamă, doare picior. Are oase multe ăsta. Aduce-mă să faci la picioare, că după mine. Ia bă, Cetănie, cum să faci, frate? Mai dai bă la